De ce totul este atât de bine luminat de lună dacă plouă și este plin de nori? Și luna desigur este exclusiv plină, celelalte faze în filme nu există. Și de regulă toate evenimentele importante pentru complot sunt însoțite de furtuna obișnuită, completă cu fulgere și tunete dramatice. Someone's hacking the system. Desenează o față amenințătoare pe ecran pentru a face totul și mai înfricoșător. Butoanele de urgență sunt întotdeauna protejate de sticlă pentru a preveni apăsarea accidentală. Și băiete, ai un extraterestru cu superputeri în comă și nu te gândi că ar fi mai bine să-l închizi în spatele ceva mai durabil decât o foaie fragilă de sticlă, care poate fi spartă cu o ușoară mișcare mâinii. Care era problema dacă îl puneai pe Shadow în spatele unui zid gros de beton și îl urmăreai prin camere? Bine, acum trebuie să-l împuști. Ei, vrei să-l împuși sau nu? Bine, bine, las o baltă. I thought we were going tubing. Sonic nu știe care pioarele se pun când ești deja în apă, înainte de a te scufunda. Autorii filmului cred că hologramele nu sunt proiecții ale unor corpuri într-un punct din spațiu, ci un jeleu care îl poți amesteca cu degetul. Și de îndată ce Sonic își dă seama că acestea sunt holograme, ele sunt lovite de interferențe puternice. Cineva să-i spună lui Sonic că cel mai rapid mod de a ajunge din punctul A în punctul B este să alergi în linie dreaptă. Vechea casa protagonistului încă mai are chestiile lui împrăștiate, pentru că cineva a uitat că în primul film Tom și Maddie le-au mutat în camera lui atunci când el s-a mutat în casa lor. Locuitorii din Tokyo se plimbă pe străzi, făcând tot posibilul să se convingă că acest extraterestru care cutreieră străzile este un produs al imaginației lor colective. Start with a giant fireball? Completely indestructible. I don't need your silly giz. Now look, we don't know if it's Godzilla or Hello Kitty down there, but... De ce directorul Rockwell, trimițându-i pe eroi într-o misiune, nu le-a spus niciodată cuvânt despre persoana cu care ar fi trebuit să se lupte, ci a lăsat-o ca o surpriză? Și desigur, în loc să plece înainte ca Rockwell să ajungă la eroi, Shadow stă în mijlocul orașului, așteptând răbdător ca cineva să vină să lupte cu el. Sonic și Tails pot scăpa de pericol într-o milisecundă, dar în schimb stau ca proști așteptând ca Knuckles să-i salveze. De ce aruncă obiecte grele fără să se uite să vadă dacă este cineva acolo, dacă era un grup de copii care urmărea scena? Shadow îi răsucește încheietura lui Knuckles și acesta simte durerea, deși pumnii lui sunt imuni la durere și fac parte din superputerea lui. Superviteza lui Sonic este complet uitată atunci când intriga cere ca el să fie învins. El se uită acum în jur și se mișcă ca o chestie normală. Shadow pornește pe motocicleta sa, care a devenit mult mai mică decât în mod normal pentru a se potrivi înălțimii sale de 1 metru. De ce acest șofer reacționează deja la trecerea lui Sonic? Este ca și cum ai reacționa la un glonț care îți trece prin fața nasului. Un autobuz de pasageri merge pe șosea cu viteza unei mașini de Formula 1. Butonul de accelerație este pe partea opusă. Iar în Tokyo nu există treceri la nivel cu calea ferată în mijlocul metropolei. Luna târnă pe cerul senin, 10 secunde mai târziu apar nori de nicăieri. The ultimate life form. Whose power proved too dangerous. Project leader was blamed for the incident and imprisoned. Și nu l-au percheziționat înainte de a face asta, bine că sunt militari super antrenați. Aici apare o gaură frumoasă în complot. Dacă Shadow este atât de puternic încât îl poate învinge pe Sonic fără probleme, cum au reușit niște simpli soldați să-l încarcereze atât de ușor? Există vreun motiv pentru care Shadow nu a fugit din laboratorul aflat la 100 de kilometri distanță, la o secundă după atacul soldaților, luându-l pe profesor cu el? Scena cu dronele lui Robotnik nu are sens, pentru că acestea nu profită de efectul surpriză, ci avertizează ținta de prezența lor. Și de ce rămân suspendate în aer așteptând să fie dezactivate? Clișeul rănii mortale care permite personajelor să aibă o ultimă conversație epică înainte de a muri. Built. Peter Walters. This launch key is missing. Habar nu e dacă comandantul Walters avea cheia de lansare la el, ascuns-o de toată lumea, inclusiv de tine. Personajele au fugit în stradă purtând capetele figurilor care dansau pe scenă, dar acele capete erau cel puțin de 2 ori mai mari decât cele prezentate aici. Eggman's alive. And he's never looked worse. Robotnik era evident mort la sfârșitul filmului precedent, dar acum este viu și bine, pentru că Jim Carrey vrea încă 10 milioane pentru pensia sa. Let that be a lesson to you, Juan. Muzica cu care Robotnik își mângâia burta se oprește automat, imediat ce îi vede pe ceilalți, fără că el să fie apăsat vreun buton pentru a opri. Cine a filmat această scenă dacă nu era nicio cameră în fața dronelor atât de aproape? Tails stă cu un rucsac pe umeri, deși de fapt nu are niciunul, asta chiar are unul.
Maria pune un disc cu End of the Line de la The Traveling Wilburys, ceea ce este puțin ciudat dacă ne gândim că face asta în anul 74, adică cu 14 ani înainte ca melodia să fie lansată în 88. În laborator, unde se fac cele mai periculoase experimente, nepoata profesorului are nevoie să se joace cu creatura pe care se bazează toate lucrările, să încalce regimul de securitate ieșind afară cu ajutorul unui permis furat și, în general, să se comporte ca și cum ar fi într-o tabără de vacanță pentru copii milionari. Nu așa merg lucrurile în instalațiile super secrete. Se pare că vinilul funcționează prin magie, deoarece nu există electricitate de o jumătate de secol, iar laboratorul este în ruine. De ce ușile unui laborator secret sunt făcute din carton ultra ușor? Clișeu, cel mai brutal tip din grup trebuie să fie cel mai sensibil. De ce ar trebui să existe presiune în sistemul de încălzire în aceste ruine? Într-un loc periculos, ar trebui să ne despărțim cât mai repede posibil, astfel încât tipul ce rău să ne înfrunte singur. Grandfather. Și inexplicabil de bine conservat pentru a avea 110 ani. Characters in a movie being played by the same actor. De ce încerci, Bruce, să spargi al patrulea perete? Înțeleg că vor să-l copieze pe Deadpool, dar acest film nu a mai făcut asta până acum. Gaura neagră aspiră tot ce se află în jurul ei, până când se oprește și dispare la cererea scenaristului, ca nu cumva filmul să se termine ridicol prin aspirarea întregii planete. Și bineînțeles că scanerele de viață nu detectează personajele care sunt chiar alături. Tom și Maddie sunt cuplul perfect, dar fără Sonic și prietenii săi mor de plictiseală, ceea ce este tipic pentru o relație toxică și departe de a fi perfectă. Ca de obicei, în loc să plaseze laserele la 1 centimetru distanță într-o grilă fixă, astfel încât niciun șoarece să nu poată trece, inginerii au conceput sistemul astfel încât să poată fi depășit cu un nivel adecvat de dexteritate. Măsurile de securitate de la sediul central au fost înăsprite, nimeni fără autorizație de nivel înalt nu este lăsat să intre, dar dacă strigi cu o voce autoritară și te înfurii, te vor lăsa să intri. Ascunderea olografică conține din anumite motive o mulțime de imagini ciudate în memorie, care în principiu nu sunt potrivite pentru ascundere și sunt doar pentru a râde puțin. Iar intrarea în camera serverului trebuie să fie păzită de camere, care ar arăta paznicilor întreaga scenă în toate detaliile ei, iar Tom și Maddie ar trebui să fie arestați o secundă mai târziu. Ready for me yet? I've been waiting here all day. De ce Sonic stă mereu deasupra roții ca și cum nu ar funcționa, dacă înăuntru se pot vedea turiștii? Tom și Maddie au intrat în camera serverelor pentru a introduce cheia, datorită unei deghizări holografice care a permis lui Maddie să pretindă că este Rockwell, dar cum au intrat roboții pentru a introduce cheia? Nici măcar nu trebuie să întrebăm pe scenariști, pentru că ei nu știu. Deghizarea standard a răufăcătorilor, care doar îi ascunde de cameră, dar îi face perfect vizibil din toate celelalte unghiuri. Robotnik își înfruntă bunicul cu umărul stâng și cu spatele în același timp. Tails apasă un buton pentru a inunda robotul în canalizare, fără să-i pese că nicio canalizare din lume nu are un sistem uriaș de valuri. Iar acesta este singurul canal din lume plin de apă limpede, cu o vizibilitate de sute de metri, ca o piscină. The lasers don't seem to be penetrating my suit. Ok costumul, dar este și chelia ta imună? Nu mă refer la faptul că laserele ar trebui să taie podeaua spre care sunt îndreptate, dar din anumite motive nu lasă nici măcar o urmă. Sonic are doar câteva secunde pentru a trece prin câmpul de forță care se închide, dar din nu știu ce motiv pierde secunde prețioase pentru a vizita toate atracțiile din Londra. Și dacă gaura din fața lui Sonic se închide deja, interferența lui Tails în sens invers nu ar face decât să reducă șansele de a aluneca prin ea. Knuckles se lansează de pe Big Ben, care are numere negre, chiar dacă acestea ar trebui să fie albastru strălucitor în 2024. Wow, se pare că Knuckles ar putea străpunge câmpul de apărare în orice moment și să intre în safe și pot să intre pe respectabilii scenariști, deci au trebuit să dezvolte toate aceste planuri cu pătrunderea lui Tom și Maddie în HQ cu ajutorul unei deghizări holografice, când era posibil să-l trimită pe Knuckles să facă o gaură în câmp, să ia cardul și să scape, ceea ce ar fi luat cel mult 10 secunde. Serios, nu poți scrie un complot care are sens logic? Knuckles distruge panoul de control al podelei gravitaționale și toate celulele devin roșii, indicând gravitația, după care jumătate din celule devin verzi, indicând că gravitația este oprită. Rockwell este suspendat în vid, dar coada lui continuă să fie atrasă în gravitație. Clișeul obișnuit al salvării în ultima secundă. Telefonul lui Stone funcționează surprinzător de bine, chiar și după ce a fost complet scufundat în apă. Mina secretă se află chiar pe fundul Tamisiei, dar autorii filmului nu știu că este imposibil să realizeze o astfel de construcție în mijlocul unei metropole fără să atrage atenția tuturor, socotind că apa trebuie să fie deviată în altă parte pentru cel puțin 10 ani. Raportul de știri are o imagine a unui robotnik cu ochelari intacți, chiar dacă lentila din dreapta a fost spartă în scena originală.
Și cum a obținut serviciul de știri această fotografie? Își trimitea Robotnik fotografiile agenților între bătăile pe burtă? Acum se pare că Shadow era și furios din cauza morții Mariei, ceea ce face comportamentul său complet absurd. Cum poți să-l arăți leneș și abătut, când într-un minut ar fi trebuit să facă soldații bucăți pentru a se răzbuna? Și de ce nu sunt turiști în aceste ruine? I-a alungat cineva pentru a filma scenele? Din lovitura lui Sonic, Shadow a zburat accidental pe lună, care se află la sute de mii de kilometri distanță de pământ, și a ajuns așa de repede ca și cum ar fi la 2 pași. Este imposibil să vorbești în vid. Shadow și Sonic sunt filmați în zbor de o cameră inexistentă. Cu astfel de gaură în spațiu, presiunea din interior ar scădea la 0 în aproximativ 10 secunde, ceea ce ar face conversația de adio dintre bunic și nepot oarecum problematică, aspirându-i pe amândoi în spațiu ca 2 fire de păr. O, da, și când raza a fost deviată de pe pământ în ultimul moment, a străpuns accidental aceeași lună care magnetizează evenimentele. Tails zboară prin spațiu cu părul ondulat, sub presiunea puternică a aerului inexistent din spațiu. Final live stream to one very special henchman. Și acest lucru este difuzat în mod convenabil chiar pe ecranul din fața lui. Un autobuz are inexplicabil în cadru, chiar dacă nu era acolo. Maddie poartă tricoul monocrom strălucitor de la începutul filmului, apoi imediat unul complet diferit, palid și cu dungi. Iar Tom se plimbă cu un braț rupt, ceea ce este un pic ciudat, pentru că atunci când Shadow l-a doborât, l-a lovit în mijlocul pieptului, iar brațul nici măcar nu a fost atins. Și dacă Sonic aleargă cu viteză supersonică, cum a putut ajunge în statul vecin doar noaptea, dacă până atunci se afla deja de ceva timp pe alt continent? Dacă acest video v-a plăcut, lăsați un like și un comentariu. Mulțumesc pentru vizionare!